Când eram mic, mi-aduc aminte și taică mi spunea poezia asta. Mie, ca să mă doarmă, înțelegi? Adică, și așa. Acțiune! Cea mai fericită fată din lume și ce vrea ea de la viață. Merge, fac. Ba da! Acțiune! Dacă stau bine să mă gândesc toate... Ce pula? Acțiune! Dar sunt departe. Față de tine și te holstezi la mine. Hai, potolește-te în pula mea, râzi o dată și gata. Am o criză de râs. Mi s-a întâmplat și să răstat. O să ies cu bine de la asta. Hai, mă, bă. Bă, băga mea și pula să-mi bag. Hai, bă, ești gata? Acțiune! Dar sunt departe. De ce asta? Ce, ăștia au rețele în București sau ce morți, mă? De ce n-ai sta? Ce, ăștia în București n-au rețele, ce morți, mă? Deci asta e... Cum a pus? Nu te împingi sau mă, de nesimțit! Adică tu vrei să spui că și la București tot cu nasul calculat? Dacă eu zic că mi-era bine, mi-era... Serios. Faci mișto, nu? Nu faci ceva ce nu convine. Scuză. În București poți face atâtea lucruri. O poți lua de la capăt. Nu mai știu. Zic în continuare. De la început? Și tu ai vrut să mergi. Să stau bine să mă gândesc. Nu stai bine să te gândești. Îți era bine la Constanța. Să mă pula. Îmi scuze așa că am ceva. Am un gunoi în cărcă. Băi, cu gunoi. Să scuze să car ce am de dus. E corect cu livrare la domiciliu, adică ramburs și mai avem AVB-uri, da? Tango!